Nu trageți foto! Jesus. Ce camper nenorocit. Foto, nu trageți. Foto, nu trageți. Ha? Jos, poveste. Mi-a ieșit în spate unul. Na, eu am stat singur. Eu am murit, da. Doi? Mihai, Bogdan, vedeți, sunteți foarte mult în viață, dar nu mai ăștia de la etaj. Puteți să trimiteți și la atac. Mă joci? Eu sunt mort de mult și toată echipa de atac e moartă. Eu nu zic că e neapărat, dar puteți considera să trimiteți vreo 2-3 oameni. E mai fan și pentru ei, care au stat și n-au făcut nimic tot meciul, să zicem că n-au întâlnit pe nimeni.